doamnelor și domnilor, mergem la trimisul nostru special în Israel, la colegul nostru, Laurențiu Rădulescu, de la care vom afla chiar acum detalii despre românul răpit, pentru că Laurențiu se află în Israel și a obținut informații despre românul răpit confirmat aseară de către Ministerul Afacerilor Externe. Bună ziua, Laurențiu, ce informații ai? Bărbatul este în momentul de față dispărut, ar fi fost răpit și dus cel mai probabil în fâșia Gaza. Nimeni nu știe în acest moment absolut nimic de el. Ca el mai sunt alți 4 români care sunt în continuare dați dispăruți, dar și alte câteva sute de persoane de aici din Israel. Persoane care au fost răpite, fie nu au fost identificate până în momentul de față, anunțau autoritățile israeliene, peste 200 de ostatici în momentul de față în fâșia Gaza. Ce fac oamenii de aici din Israel? Pun afișe peste tot, pe ziduri, în locurile publice, în locurile extrem de importante, cu cei dragi, despre care nu mai știu absolut nimic, pentru ca în momentul în care fie autoritățile, fie oameni simpli au date concrete despre ceea ce se întâmplă, să încerce să îi contacteze. Laurențiu Rădulescu.